Ce frumos e că nu vine cobor din bus și direct te așteaptă domnul Bogdan Sima. Uite ce frumos, uite-te la el. Ioi. Oh, și mai frumos. Sima, băi, ce facem noi astăzi? Ne dăm. Și ce mai? Tutorial. La? Bar spin. Oh. Acum am terminat de făcut videoclipul la bar spin cu Sima și o să încep să fac niște clipuri pentru vlogul de azi. Deja avem aici oameni pregătiți pentru tricuri. Uite și pe frumosul ăsta, Salut. ăsta. În ce vrei să dai? 360 drop in. Și cine te-a învățat? Sergiu Tupiță. Oh. Yo! Încă un trai. Încă unul. Ala. Yo! Ce vrei să dai? Băgăm un. Am luat trial. Oh, încă un trai. Hai. Yo! Eu m-am gândit să scot un half cab la 5 scări și... Mă filmez? Da. Na bun, scot un half cab la 5 scări. Cred că vreau să fie first try, că nu mai am chef să mă chinui la el. Ia. Nu-ți calitate, n-ai cu calitate Boschino. Mi dau un TBB bike, dar ce bike? BMX băieții. Ce e ăsta? Ecla, deja și șters semnul. Caca. Furcă federal, caca, niște peguri deja duse, oai, ce astea în plastic, ferul calitate, fer domnul. Oai, pedale deja duse. Ce cadru e ăla? Band Garrett, câștigător la X. Nu, la Simple Session. Ce faceți, băieții? Așa. Bat. Yo. Oh, șa federal. Să nu mă scape o beșină. E comodă? Destul merge. Oh, foaie cu guard sub rosa. Mamă. Mamă, nici cauciucuri. Fireball. Oh, fire! Foc. Butuc, primo remix jegos. Iui. Faceți bike check, bă? Bă, merge că decât bike check-ul ăsta, un butuc față Primo N4FL. Primo! Mai fain erau Primo Stevie Churchill decât astea, dar ce să facem, băieții? O să încerc aici să mă duc în nose manual puțin și după să sar în 180. Stați aici. Trec de la mine. Încă un try. Yo! Dacă nu dați like la video, vă batem! Am găsit super spotul ăsta. Este aici 1, 2, 3 rânduri de scări. E super șmecher. Uitați aici. Yo! Super fain spot aici la el. Să încerc să scot 180, half cab 180 acolo și 360 la ultimul rând de scări. Mă filmează domnul Bogdan Sima. Un pupic pentru voi.
Yo! Eu nu pot să scot tricul, că e prea greu și nici nu mă simt tare bine în ultimele zile, dar o zis domnul Bogdan că încearcă el un trick. Ce vrei să dai? Un football la primele sau la al doilea sau la al treilea set să dau marksman sau ceva de genul. No, cum vrei tu. Hai, nu e bine așa. La un... Yo! Yo, domnul Bereș. Încă un try. Yo! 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 Ăsta a fost ultimul spot astăzi, nu ne mai dăm gata, fiecare e obosit. Cam mic clipul, dar n-avem ce face, astea au fost, altele nu. Ciao, ciao!